În timpul acestui curs și nu numai, și după, am proiectat și susținut o serie de lecții care au urmat modelul propus și pe care l-am învățat în timpul acestei perioade. Astfel încât una dintre lecțiile de mare succes, spun eu, am susținut-o la disciplina sociologie, la clasa a 11-a, și a fost o lecție despre formarea grupurilor, modelul psihologului american Bruce Tuckman. În acest sens, în proiectarea lecției, am ales competențele generale din programa noastră specifică pentru disciplinele socio-umane, competențele specifice potrivit programei pentru disciplina sociologie, pe care, bineînțeles, că le-am corelat cu câteva competențe pe care le-am descoperit în timpul formării, și anume dezvoltarea literației disciplinare și, bineînțeles, dezvoltarea abilităților socio-emoționale. În vederea proiectării acestei lecții, am căutat și am găsit două texte autentice, un video scurt de 5 minute și, bineînțeles, un text scris referitor la etapele de formare ale grupurilor. În acest sens, le-am propus copiilor de la clasă o anumită activitate, și anume, am vizionat pentru prima dată filmulețul respectiv, care a durat 5 minute. Ei au primit o fișă în care trebuiau să răspundă la anumite întrebări care puteau să fie deduse din videoul respectiv. După ce au avut prima vizionare, am decis, și bineînțeles că așa a fost și strategia gândită, să revedem videoul cu mențiunea că acesta a fost oprit la fiecare etapă. În dinamica grupurilor existând 5 etape de formare ale acestora, astfel încât copiii după fiecare etapă puteau să noteze pe fișa de lucru cel puțin 2 caracteristici. Trebuie să fac precizarea că acest video a fost în engleză, dar noi avem avantajul că, fiind la Colegiul Național Gheorghe Șincai din Cluj-Napoca, acesta este un colegiu bilingv, astfel încât limba engleză în care a fost videoul nu a constituit un impediment. După ce au reușit să răspundă întrebărilor de pe fișă, elevii au fost provocați să își extindă aceste informații citind și un text, tot în limba engleză, care aducea anumite informații suplimentare referitoare la dinamica formării grupurilor. Între timp, după ce ei au reușit să-și finalizeze fișa de lucru, bineînțeles că au urmat discuții în care eu, ca profesor, am avut un material PowerPoint în care le-am explicat și am discutat împreună posibilele neclarități pe care ei le-au avut în timpul exercițiului. Ce pot să spun este că la nivel de clasă, la sfârșitul activității, am solicitat într-un formular de feedback câteva impresii pe care ei să le susțină, să-și le exprime referitor la activitatea noastră. Și pot să spun că am fost foarte plăcut surprinsă ca dintr-o clasă de aproape 29 de elevi, 28 au recunoscut toate cele 5 etape, 28 au reușit să identifice câte 2 caracteristici și ei au fost foarte mulțumiți că au putut să colaboreze între ei pentru că s-au ajutat în timpul acestei activități.